Știu, nu-i așa? Vezi chestia aia? Ce caut aici afară? Crezi că ar trebui să deschidem dulapul? Ok, ale cui sunt lucrurile astea? Super ciudat! Uaa! Liam! Chiar trebuia să faci asta? Pot să-ți răspund și eu cu aceeași monedă! Ha! Vai, ce... Ce mizerie! Liam? Dar... Liam? Liam? E Ava! Haide! Nebunie curată, nu-i așa? Poftim? Da! Hai să facem! Propria noastră cameră secretă! Dar mai întâi... Uaa! Ia uite! Oh, nu, Liam! Ce e? Sunt un spiriduș? Nu se poate! Așa mai merge! Hai să facem curat! De cât timp a fost locul ăsta așa? Doamne, chestiile astea sunt peste tot! Ce-i aici? Oh, nu! Ce-ai găsit? Sunt o cutie care face curat, vezi? Păzea pânzelor de păianjen, venim! Da! Ia-o pasta! Vai! Scuze, ești ok? Bun, stai puțin. Ia uite ce pereți albaștri! E culoarea mea preferată! Crezi că toată camera e colorată așa? Tapet urât, dispari! L-am luat! Nu-i rău deloc! Oh, te rog, lasă-mă pe mine să scot ultima bucată. Dacă înseamnă atât de mult pentru tine. Ha! Gata! Iu! M-a cam obosit. E un întreg ghem de lână aici? Normal. Cred că pot să creez ceva. Bag chestia asta aici și mai pun câteva. Încă nu prea arată nimic, dar stai să vină și lâna. Dacă o răsucești cum trebuie, urmând modelul creat cu pioneze, pot să scriu un cuvânt întreg. Ha? Cum ai făcut asta? Scrie unicorn! Cine ar fi crezut că poți face asta? Stai! Ce facem cu astea? Oh, da! Super! Astea chiar au fost ușor de agățat. Uite, Ava! Wow! Oh, da! Huh? Ce se întâmplă? Oh, nu! A fost un cutremur? Dar ce e în cutia asta magică? Mi se pare mie sau pălăria asta e super stilată? Așa, da! Ha! Nu, nu! Ha! E super! Bravo! Ciudat, a? Da! Pregătește-te să vezi niște magie adevărată! Nu o face! Am făcut-o! Ta-dam! Poftim un cadou! Mersi! Chestia asta e măsluită? Stai puțin! Locul ăsta avea nevoie de un hamac relaxant. Perfect pentru butonarea telefonului! Ia uite! Confortabil, nu-i așa? Wow! Lasă-mă și pe mine să-l încerc! Nici gând! Atunci o să te dau eu jos! Vezi? Termină! Nu mă gândi la nimeni! Ha! Bagheta pentru piscină! Lovește! Wow! Vrei să mă bați? Haide! O să te prind eu până la urmă! Nu! Hai, mă! Ai milă! Poftim? Stai puțin! Chestiile astea sunt mai versatile decât mă așteptam? Da, chiar sunt! Folosește o lamă ca să despici bagheta pe jumătate. Continuă până obții 2 jumătăți. Apoi taie-le așa. Taie-le până la capăt. Pune piesele pe un rând și aplică buline de lipici cald așa. Înainte să se usuce, continuă să le înșiri folosind aceeași tehnică. La final o să obții un întreg covoraș. Pune-l pe o suprafață tare și ți-ai creat un locșor confortabil. Da!
pot să stau și eu? Nu. Am de citit ceva. Deci, unde rămăsesem? Stai! Ia uite! Sunt bogat! Uite! Stai puțin, asta era acolo? Poate mai sunt și altele? Mai caută! Oh, unde sunt ceilalți bani? Ce trist! Sau ce-am găsit al meu să fie, așa e regula. Bancnota asta e a mea. Nu e un zi, dar merge. Hei, tu! Ha? Oh, nu! Opa! Ce? Vino înapoi! Ce-i în chestia asta? Ne-ar fi utile niște vopsea spray? Dar pentru ce? Am o idee! Dacă ai niște cărți vechi de acasă, pulverizează-le pe toate cu aceeași culoare. E posibil să dureze nițel, dar rezultatul merită. Vezi? Zici că e o sculptură cool sau ceva de genul? Și acum să o expunem. Super! Ce face Liam? Ce sunt chestiile astea? O cutie de pantofi? Ding, ding, ding! Par să fie nou-nouți! Oare mi se potrivesc? Se pare că da! Unde-i gunoiul? O să o las aici. Hei, chestiile astea sunt solide! Wow! Poftim! Ha? Cum de se întâmplă asta? O să strice peretele! Poți să o dai jos. Uite! Meșteresc ceva aici! Wow, o cutie artizanală! Dar poate fi și un raft plutitor. Impresionată? Cât de creativ! Pot? Oh, ce drăguț! Dar tot lipsește ceva. Ce pot să fac cu toate astea? Of, ce prostie! Ups! Sau poate că nu e o idee rea? Ținta mea e interesantă. Normal! Stai să prind chestia asta. Ochii mei! Seamănă ceva cu un abajur pe acolo? De ce e prins asta? Nu! Văd stele verzi, oameni buni! Ia uite! Sunt ok! Stai să te ajut! Ce frânghie lungă! De fapt, e fix ce căutam! Ai niște frânghie la îndemână? Pune niște lipici pe bucățica asta, doar în capăt. Apoi conectează capetele așa. După ce s-a uscat, mai pune niște lipici pe toată suprafața. Poți să le lipești pe un balon umflat. Nu-ți face griji, o să înțelegi acuși. Ta-da! Asta e forma pe care ne-o doream. Se potrivește perfect pe bec. Șmecheră treabă, nu-i așa? Arată atât de frumos! De acord! Am făcut un locșor primitor, așa-i? Mica noastră ascunzătoare secretă. Și când te gândești că nu mai știe nimeni de ea în afară de noi? A fost nevoie doar de un pic de creativitate. Ok, de mai multă. Acum avem înainte și după. E perfect! Liam, trezește-te! Haide! Unde-i șifonierul ăla? Despre ce vorbești? Jur că era aici! A fost distractiv cât a durat. Oare ce fac îngerașii mei prețioși? Iuhu! Oh, sunt atât de bine crescuți! Sunt așa norocoasă! Stai puțin, sunt prea tăcuți!
Știam eu! Ce se întâmplă aici? Ha, e epic! Bună, mamă! Trebuia să-mi fi imaginat asta! Da, ador jocul ăsta. Trebuie să mențin energia. Scumpule, ce se întâmplă aici? Jocuri video? La ora asta? Alex, ar trebui să fii în pat. Scuze, dar eu și băieții tocmai ne jucam ceva. Nu-mi pasă, puneți pijamaua și treci la somn. Hai, mamă, vreau să-mi termin jocul. Nu-i corect. Mamă! Liniște, Alex, treci la somn. Bine. O să fiu cu ochii pe tine. Mereu face ceva băiatul ăla. Jocurile alea video sunt atât de prostești. Mama mereu îmi strică toată distracția. Ha? Ce e aia? Sună joc video? Vine de afară. Trebuie să investighez. Mamă? Oh, gustări! Stai puțin. O fi un extraterestru? Știam eu că sunt reali. Da! Mamă, ce faci? E un joc distractiv. Are scorul cel mai mare. Cum? Vino aici. E uimitor, mamă. Păsea! Mișto tatuaj, frate. Nu, eu îmi fac un tatuaj cu un cățeluș. Ce se întâmplă acolo? Wow! Grozav! Acum am un tocilar în salonul meu. Poate că ar trebui să revin altă dată. Trebuia să fi văzut, frate. Erau vreo 20 de ninja și făceam POC! Auci! Aproape am terminat. Salut, băieți! Stai pe mine. Comentezi, frate? Păreți de treabă, băieți. Ok, e gata. Șmecher, mersi! Haide! Ar trebui să vezi noua motocicletă. Eu? Ok. Nu mă simt prea bine. Grozav, îl avem pe unul care leșină. Scuze, sunt bine. Aș vrea un tatuaj, te rog. Evident, ce dorești? Pe ăsta, te rog. Pe ăla? Serios? E drăgălaș. Ok, e pielea ta. Hai să începem. Nu pot să cred că fac asta. Încearcă să nu leșini. Ce ți-am spus? Asta mi-amintește că am nevoie de niște timp pentru mine. Mi-aș dori să-mi pot petrece toată ziua aici. Mustăcilă! Nu ești suficient de drăgălaș. Domnule urs, tu ești bun. Ești atât de pufos. Știi ceva? Ai putea fi util. Hei! S-a terminat? Oh, wow! Ia-l! E așa de moale! Mulțumesc! Sunt pregătit! Înțeapă! Dar tu o să mă aperi, ursule? Delicios! E îmbrăcat cu cele mai nasale haine! Poartă-te normal! Bună! E aici! E timpul să începem antrenamentul. Ce zgomotos a fost! Faceți niște genuflexiuni. E ok așa? Da, sigur. Revin imediat. A plecat! Eu urăsc genuflexiunile! Ai văzut hainele alea? Cum suntem? Serios? Scuze, am terminat genuflexiunile. Uitați-vă la mine! Ridicați așa picioarele! Chiar trebuie? Aoleu! Ești bine? Am vrut să fac aia. Sunt bine. Haideți, fetelor! Nu știu cum unora le place asta. A plecat. Relaxează-te. E atât de serios. Nu aud că faceți sport aici! E cam penibil. Ridicări de picior, genuflexiuni. De cât timp ești aici? Gata cu domnul simpatic! Vreau să văd cum lucrați intens! Trebuie să-mi găsesc niște clienți noi! Să chemăm ambulanța? Sunt ok. Hei, ce-a fost aia? Ia uite! De ce faci mișto de mine? Hei, sunt și mai multe acolo! Ciudat! Hai să vedem ce e! Ne luăm după urme. Liniște! Haide! Vezi ceva? Nu, e pustiu!
Ceva nu e în regulă. Unde a dispărut? Uite! Ce-i aia? Un deliciu! Uh-oh! Ce faci? Nu e o dietă bună? Pot să vă explic? Obezea? Ar trebui să ieșim cândva împreună. Liniște, copii! Mă refer la tine, Alex! A venit vremea să dați teza, v-am adus foile. Unde sunt? Le-am găsit! Sunt încrezător. Mai vedem noi, Alex! Ai un tatuaj? Dacă ai petrece mai mult timp învățând, Alex, ai putea lua o notă de trecere la teză. Are un tatuaj? Ce nebunie! Nu știu de ce ești așa de fericită. Concentrează-te la teză. Opa, ce lanț mișto! Închide gura că intră musca. Puteți să începeți. Ce se întâmplă? Ce ciudat! Nu vreau să aud niciun cuvânt. Treceți la treabă. Wow, e nervoasă! Sunt cu ochii pe voi. E dificil! Să nu copiezi, Alex. Acum e șansa mea. Am nevoie de o diversiune. Ups, mi-a căzut pixul. Ar trebui să-l ridic. Gata, am terminat. N-a fost așa de nasol. Doamna, uitați foaia mea! Unde a dispărut? Apar n-am! Ce-i asta? Să ne uităm. Woohoo! Trăiască rock-ul! Doamna, îi place stilul metal? Rock! Nu mă așteptam la așa ceva. Hai să o ștergem de aici. Da! Florile astea sunt superbe! Uite-ți gustările, scumpo! Papă tot, ai nevoie! Delicioase! Sunt atât de bune! Revin imediat, draga mea! Ador să vin la bunica! O să-i fac lui Penny o altă gustare! E o fată atât de bună! Mă gândeam că poate-ți mai e foame! Tu ai făcut gofrele alea? Wow, dă-mi! Mă bucur că-ți plac! Stai așa! Nu plec nicăieri! Ce poftă de mâncare are! Au fost delicioase! Sper că mai ai loc și pentru niște gogoși! Nu mai pot să iau nici măcar o gură! Gustă una, scumpo! Poftim! Bună alegere! Dar cum? Mai vrei? Nicio problemă! Am mâncat atât de mult! Of! Fix la timp! Pare gata? Trebuie să țin regim. Oh, nu! Te rog, nu! Ia uite ce am, preferata ta! Nu pot, simt că pucnesc. Doar o feliuță, gura mare! O să vomit. Nu poate să mai fie și altceva. Sau poate? Asta e fetița mea! Trebuie să iau ceva! Bunico? Ești bine? Ce faci? Ia-o pe asta! Box? Da, simte cum arde! Nu pot să cred! Mă antrenezi și pe mine? N-ai putea să ții pasul cu mine, scumpo, scuze!